găsit, dragilor. Aici este un vândete de râmă. Este un vândete de râmă. Ai văzut așa ceva de când mama mea m-a făcut? Este groaznic. Este groaznic. Astăzi aici, în Pavel, va să opri ploaia. Și acum începe o adevărată nebunie. Începe o adevărată vijelie. Puteți observa, e nenorocire. Și va ploua în continuare astăzi. Din păcate, va super ploua. S-a uscat un pic. Haide, Jacu Lucu, Johnny Jack. Hai și puțin soarele. Mulțumim lui Dumnezeu pentru tot. Este liniște. Am vrut să mai fac un mic video de mine. Să vă arăt o mică. Mulțumim lui Dumnezeu. Până acum este liniște. Este totul în ordine. Închem prin plaț câteva rulote numai. Poate dintre oamenii care încă mai au concediu se relaxează, se distrează. Că îmi zboară telefonul din mână, efectiv, rămân fără telefon. Norocul meu că l-am ținut super bine. Vă doresc o zi super bună, sfârșit de săptămână la toată lumea foarte, foarte bun. Multă sănătate. Vă iubesc, vă pup. Nu uitați să dați să faceți. Vă ruga totuși să dați un subscribe. Vă mulțumesc. Haide, Johnny Jacu, tu, viteză, tu. Bravo, Speedy Gonzales.